el și el îmi venea de ajutor. Da. Fraților, Psalmul 93 începe așa: Domnul domnește. Și știți, de multe ori mergeam la evangelizări sub poalele munților Retezat, la niște sate de unde nu mai ai încotro să o iei, la Oaba, Sibișel, la Clopotiva, la Valea Dârjii, la Râul de Mori, și bisericile acolo și acum și până acum mă așteptau cu atâta drag și întotdeauna după evangelizare ne așezam la un vișli, la o sarmale împreună și așa îmi plăcea. Erau în biserică oameni bătrâni de vârstă, de 70 de ani, 80 de ani, și mă întrebau întotdeauna: frate Micloș, cum sunteți? Și eu am început să spun ofurile mele și necazurile mele și încercările și toate problemele din biserică. Și ei ascultau cu tăcere și se uitau cu blândețe la mine și doar atâta îmi spuneau: frate Micloș, nu te teme, Dumnezeu e la control. Da. Și fraților, eu în seara asta am venit cu încurajarea aceasta. Ce vezi și ce auzi și prin ce ai trecut? Dar te rog în seara asta, nu te teme, pentru că Dumnezeu este la control. Și fraților, Domnul domnește îmbrăcat cu mărăție, e la control, este îmbrăcat și încins cu putere, de aceea lumea este tare și nu se clatină. Doamne, Tu nu vezi că totul se clatină? Tu nu vezi că se clatine lumea aceasta, că se clatine Europa, se clatine America, nu mai este sigur, se clatine totul. Și vine Dumnezeu și zice: omule, știi ce se clatine? Se clatine ce ai clădit tu. Ăla se clatină. Ce am făcut eu, ce am creat eu, ăla este fix, stabil. Stabil. Arhimede spunea că dați-mi un punct fix din lumea aceasta, arătați-mi și voi scoate toată lumea aceasta din înconjurul lui. Dacă mi arăți un punct fix, și fraților, este un punct fix în lumea aceasta, este Iisus Hristos. Lumea poate să se clatină, dar stânca, Domnul Iisus Hristos nu va clătina niciodată. Da. Dar, Doamne, de ce este peste noi situația aceasta? Fraților, ieri, de la ora 5 până la ora 8 seara, noi am avut o părtășie, 40 de laptopuri legate pentru 3 ore de rugăciune. Stăteam în 3 ore de rugăciune cu soția în fața laptopului și rugăciunea a fost introdusă cu un păstor din Ucraina, care, și nimeni nu vorbește despre acest lucru, care la începutul slujirii lui ne-a întrebat: fraților, știți de ce este războiul acesta din Ucraina? Din ce cauză? Și noi stăteam acolo și nimeni nu putea să zică, să spune războiul. Și el zicea: pentru că la noi în Ucraina, din 10 ucrainezi 9, când se întâlnesc, se salută în felul următor: slavă Ucrainei! Slavă națiunii ucraineze! Și zice: știți de ce este războiul? Pentru că Dumnezeu nu dă slavă, nu dă slava lui altuia. Nu dă slava altuia. Fraților, de ce sunt încercările în viața noastră? Vedeți, în Sfânta Scriptură, de 2 ori este relatat că Domnul Iisus Hristos, odată pentru 5.000 de oameni
Iar a doua oară pentru 4.000 de oameni, din 5 pâini și din 7 pâini, a înmulțit atâta, că toată lumea, și bărbații, și femeile, și copiii, au mâncat. Ce credeți în Sfânta Scriptură? Nu știu dacă ați observat cu ce se termine înmulțirea pâinilor. Știe cineva? Cu ce se încheie în Sfânta Scriptură înmulțirea pâinilor? Cu ce? Nu. Se încheie cu o propoziție. N-au învățat nimic din pâini pentru că îi erau inima împietrită. Aveau inimă împietrită. Oamenii care au mâncat din pâinea aceea înmulțită și din pește n-au învățat din bunătatea lui Dumnezeu. Pentru că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la ce? Te îndeamnă la pocăință. Și fraților, ei n-au învățat din bine. Și cred că și în România au venit zilele despre care Domnul zice în Vechiul Testament: pregătește-te, adu-ți aminte de Dumnezeu în tinerețea ta, pentru că vor veni zile despre care vei zice că nu-mi place. Și fraților, ce zice Domnul Iisus lângă lacul Tiberiadei lui Petru? Petru, când erai tânăr și când erai voinic și când erai sănătos, te-ai ridicat, te-ai încins la brâu și ai plecat și te-ai dus unde ai vrut tu și ai făcut ce ai vrut tu să faci. Dar zice Domnul, vor veni zile când te vei ridica altcineva și te va duce unde nu vrei. Unde nu vrei. Și fraților, a venit vremea aceasta. Uitați bunătatea lui Dumnezeu care ne-a arătat în aceste decenii. În România l-a îndemnat pe poporul român la ce? La pocăință. Și fraților, mulți dintre noi nu ne-am învățat din pâini. De ce? Pentru că inima ne era împietrită. Și fraților, uitați-vă bine, după fiecare înmulțire a pâinilor în Sfânta Scriptură, vine câte o furtună. Parcă Dumnezeu zice, n-ai învățat din pâini, n-ai învățat din bine, n-ai învățat din bunătatea lui Dumnezeu, nicio problemă, vine furtuna. Într-o furtună, Iisus este, e foarte important lucrul acesta, fraților, Iisus este în corabie pentru că ai pe cine să-L trezești. Doamne, nu-ți pasă că vom pieri. Și Iisus se ridică și poruncește mării și ăla devine calm. Și toți ucenicii pun întrebarea, cine este acesta de și furtuna, și vântul, și tot ascultă? Păi, cine să fie? Angela Merkel sau Joe Biden, nu? Că ei poruncesc furtunii și furtuna se astâmpără, nu? Fraților, cine ar putea fi? Ei pun întrebarea și rămâne cu întrebarea aceasta. Cine este? Dar după a doua furtună, când Petru umble, da, Doamne, dacă Tu ești, fă ca să mă duc la Tine pe mare, când Petru și Iisus urcă în corabie, toți ucenicii se pun în genunchi și zic, cu adevărat ești Fiul lui Dumnezeu. No, fraților, eu zic că recunoașterea aceasta merită orice furtună. Să ajungi la cunoștința aceasta, de la întrebarea cine este că l-a potolit furtuna, să ajungi la mărturia aceasta în genunchi, Doamne Iisuse,
Acum cunosc că cu adevărat, cum a zis Naaman după vindecarea din lepră, eu acum știu că nu există altundeva Dumnezeu. Pentru că nimeni nu a putut vindeca de lepră. În Israel există Dumnezeu și El este Dumnezeul adevărat. Amin. Și fraților ăștia ajung la mărturia, cu adevărat ești Fiul lui Dumnezeu. Fraților, acum câțiva ani predicam lângă Marghita, evangelizare, o săptămână acolo. La noi așa se fac evangelizările, că mă duc cu soția de luni până vineri, mă întorc sâmbătă într-o biserică și acolo toată săptămâna vizităm familiile de la ora 10 până la ora 5 seara, la 5 cu tineretul, la 7 evangelizare și la ora 9 într-o casă a oamenilor studiu biblic și în cursul zilei în azile, la primării, la școli unde pot intra cu evangelizarea, mergem cu cărți, cu versete din Biblie, cu CD-uri în biserică și evangelizăm acolo. Și m-am dus acolo, Tăuteu se numește satul respectiv, și când eram acolo cu soția, chiar atunci introduceau în parohia veche conducta de apă și de gaz. Și era o parohie veche de 200 de ani, din piatră, din cărămidă, și avea ziduri de 1 metru grosime. Atâta era zidul. Și fraților, nu trecea țeava de gaze și de ape prin perete și meșterul a fost o nene, cineva la vreo 65 de ani de modă veche, și când nu trecea țeava prin perete, el liniștit spunea păstorului: frate păstor, nu te agita, vine Sami și ne ajută. Și fraților, eu mă tot uitam, dar când vine Sami și cine-i Sami acesta care ajută când nu se sparge zidul și nu trece țeava prin zid? Și după vreo 10 minute m-am dat seama că Sami este barosul de 10 kg. Frate păstor, nu se rupe zidul? Nicio problemă, vine Sami și ne ajută. Și o trecut țeava prin perete, fraților. După un an m-am dus în Ungaria la evangelizare, era sărbătoarea națională și veneau mulți invitați de la primărie, de la școală, și știți cum este, să termine evangelizarea și după 5 minute deja este pe YouTube și noi dăm like-ul la Cuvântul lui Dumnezeu. Mi-a plăcut, m-a mângâiat ficatul. A fost bun, predicat. Like din ăsta dau. Dacă nu mi-a plăcut, dau like la Cuvântul lui Dumnezeu așa. Știți care era evangelizarea? Unde 450 de oameni și încă mulți au arătat așa. Era pe muntele Carmel. Numai unul a arătat așa, el, de sus. Ilie, faci bine. Ceilalți, preoții Baali, au arătat, nu-i bine. Și fraților, noi dăm like la Cuvântul lui Dumnezeu. Apreciem Cuvântul lui Dumnezeu, parcă este de opinia noastră, dacă ne place sau nu. Și mergând acasă, doamna preoteasă alată like-urile în parohie și zice: uite, frate Micloș, ce a scris o profesoare aici, a zis sub predica ta. Și mă uit și era trecut acolo. A fost foarte frumos seara aceasta, dar eu nu mă schimb. A fost foarte fain la pocăiți în seara asta, dar eu nu mă schimb. Și ziceam la doamnă preoteasă: te rog să treci acolo răspuns, dar vine Sami. Ei, înțeleg că a fost frumos la pocăiți și ți-a plăcut, dar nu te schimbi. Dar vine Sami
și te ajută. Și fraților, când un rinic e scos din noi și când ți se scoate din tine 60 de centimetri de mață groasă, fraților, și când ajungi acolo la COVID în spital, e interesant că și episcopii, și protopopii, și tăți altcumva încep să se gândească despre Împărăția lui Dumnezeu, că a venit Sami și ne ajută. Fraților, de ce sunt furtunile acestea în viețile noastre? Nu știu dacă dintre dumneavoastră știe cineva de ce a fost furtuna aceea Katrina la California. Știți de ce? În ziua în care Katrina, uricanul cu 270 de km pe oră, a lovit malul Californiei, în ziua aceea trebuia să fie un festival a homosexualilor la plaja din California. Și pentru că guvernul Americii avea nevoie și de votul lor, a îngăduit. N-a îngăduit Dumnezeu, fraților. Și a venit furtuna aceea, a făcut prăpăd și din buzunarul Statelor Unite ale Americii a scos 73 de miliarde de dolari. Întreb, a meritat? Acum un an, nu știu dacă vă aduceți aminte, era un prăpăd mare în Cehia. Nimeni n-a întrebat de ce este prăpădul acesta. Eu am primit de la pocăiți o fotografie cu o stradă adusă, viitura a adus niște crengi, anumite lucruri și strada era cam cât metru pătrat la biserica aceasta. Și când am văzut poza, nu știam să plâng sau să râd. La un 200 de metri pătrați stradă, fraților, am numărat 11 butoaie de beri aduse de viitură în bucata aceea care era în poză. Fraților, Dumnezeu a măturat beciurile din Cehia, cei care unde am fost la evangelizare în Slovacia, fraților, în Cehia e cel mai ateu națiune din Europa, 20% la ultimul recensământ a declarat că are vreo relație cu vreo biserică. 80% nicio relație cu nicio biserică. 20% au relație cu vreo biserică. Întreb din ăsta 20% cât îți pocăiți. Cât sunt întoși la Dumnezeu. Fraților, Domnul s-a încins cu putere. Voi n-ați văzut că anul trecut, din iunie, înainte de COVID, din iunie până în noiembrie, ardeau pădurile din Australia. Și ne arăta animale umflate și oameni evacuați. Fraților, nu în Uganda sau nu în Congo, unde n-ai apă, cu ce să-l oprești, ci în țara Sydneyului, care are Babilon până în cer. Și fraților, din iunie până în noiembrie să nu poți opri un foc de pădure. Păi, dragii mei, unde aveți avioanele, elicopterele, apele? Unde aveți NATO și nu știu cine? Păi nu puteți opri, nu puteți și vom da seama, fraților, odată va ieși la iveală, că de ce nu pot ăștia să opresc cum nu poți opri furtuna, nu îl pot opri focul. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu ne-a arătat în acești 2 ani că, omule, tu care te crezi mare, ai de a face cu ceva pe care nici nu-l vezi și nu îl poți astâmpăra.
Alexandru Macedonianul, la vârsta de 32 de ani, stăpânea toată lumea cunoscută și când l-a învins și ultimul dușman, Persia, cea mai mare oastă a lumii, după câteva zile a fost mușcat de un țânțar și în 3 zile a murit. Ceea ce n-au putut face împărații mari și mari conducători, fraților, a făcut un țânțar infectat cu malaria. Și, fraților, știți de ce a fost COVID-ul peste noi? Și este. Pentru că Domnul s-a îmbrăcat cu mărăție. Slavă Lui! Domnul s-a îmbrăcat cu mărăție și a arătat omului, uite omule, ai de a face cu ceva pe care nici nu-l vezi, e așa de mic și nu-l poți stăpâni. Nu-l poți. Eu sunt Domnul. Eu sunt Domnul. Tronul tău de domnie este așezat în vremurile vechi, tu ești din veșnicie, frate Micloș, și acum îmi sună în inimă și la ureche. Nu te teme, Dumnezeu este la control. Amin. Întrebarea este, tu ești a Lui? Tu ești a Lui? Ești pe stâncă? Pentru că, uitați, fraților, ce zice psalmistul. Dar, Doamne, râurile buiesc. Și merge mai departe. Doamne, râurile tare buiesc. Și merge și mai departe. Râurile se umflă cu putere. Fraților, vreau să vă spun că de 2 ani eu m-am crescut la Constanța, la Mamaia. Părinții mei au fost mici meseriași și făceau șacuri foarte frumoase. Meseria mea este de a face șac de figuri. La asta mă pricep ca și Apostolul Pavel la corturi. Și părinții mei cu cusături, cu șac, cu casetele astea ascultate, nu știu dacă ați văzut, toată iarna lucram și vara mergeam la Mamaia și le vindeau acolo la nemți, la italieni, la unguri, la români care veneau, umblam cu tata pe plajă cu șacuri și cine stătea acolo, bărbați, imediat tablă și șac. Și, fraților, am văzut furtuni. Și vreau să vă spun că și în vremuri bune vin valuri. Dar în vremuri bune te joci cu valurile. Vezi că vine valul, te ridici, te lovește, bucurie acolo. Uite-mă la Gheorghe, o băgat apă sărată în gură și în ochi și te distrezi acolo de numai că ce bun sunt valurile astea care vin. Ei, fraților, ce este diferit?